O, vreau și o să fac stânga. Să mă sui pe bordură, nu? Dă-i tu cu spatele. Bă, mare oameni, mă. Da, eu o să mă sui pe bordură, că veniți voi ca proștii și vă eleneți dați cu spatele. Băi, și eram sigur că așa face. Câta groapă ai luat, mâncați aici. Era groapă? Câta groapă ai luat, mâncați aici. Mamă, o singură groapă era. Ce faci? Unde? Bă, dar s-a și uitat, mă, la mine. S-a și uitat la mine. Ia! Afarele! Faci, mă! Alex, ce faci? Extraordinar! Foarte șmecherie! Vezi! Cred că e înclinat acolo. Unde mai pun și măgădoaia aia? Că ăla chiar e mare. Să intru pe strada asta. Pună în calcul o ceva.
că a fost foarte greu. Când a venit ăla cu geamul, a zis că el când a venit și a văzut unde trebuie să le pună, nu știa cum o să le pună. Și efectiv au venit cu... Bă, dar ce aveți, mă, toți ați mâncat, vai? Unul după altul. Hai, poate scută la un fel. Așa aruncă. Mi-a zis Alex, dar ți-a zis de care trebuie să iei? Stabilăm o flată cu telefon. Ia uite-mă cât de prost sunt, bă băiete, bă și aia altă care mergea gale cum era. Cauți să discuți cu oameni, să găsești informațiile cum din... Eu cred că asta e foarte greu. Partea grea e că pierzi o grămadă de chestii. Mai grăbit. Am câștigat ce două. Da, dar ideea e că n-avea garanția că nu-i vine cineva din față. And just like a soldier, I keep on moving forward.